Dici mi le tirai tiniacio. Giudificești dumneavoastră. Eu mi faci mine? Talvanie nu. Talvanie. Câți frați erați? Doi frați, trei soreri. Doi frați, trei soreri. Trei soreri. Tora sem nunt, tu ți-ați tăi? 18, un nauși, un părinții ținea, toți. Și tora, nu te ține neve. Tora nu te întreabă pe neuși, ni moșe, ni... Mă ved moșe și uși tora de moșă. Un tora avea luat torcană Tine până la în el. Alașo, tine la ce? Cum bănată stumsănă? Aviat casă? Noi te la tati? Mă bănam tu paie. Tu paie? Mă casele. Tu resti, a așa co, fugiat. Fugeam, dit munte. Nu i-a lăsat să vineam. Tața voi sinzesti bana tora. Bana. Era bănat tu câlive de paie. Tu câlive de paie, vă ți că ele, ți-a mea hărație, duneai, ți acasă le țineam. Da, unul făceam noi și unul făceam Egipt. Egipt? Și adunam sații de Egipt, că ce și făceam în casă cu tuti, tu opti. Și ofițiat de paie. Optu iși. Durnea la unul câlive la ce? Noi auși și dunea tu câlive loc. Clive, și alte că dau câlive. Dau case. Băgam acolo, oi, donia, ei, mea, ce zicea cu tine, eu făceam, nu ședea, Și avea tariu acio? La cai bilioc era? Așa, cine ți-l avea? Voi ți-i fițeat? Cine ți-a? O lăgeam în această iaha, haideți, uței. Haideți. Și dapoi, tatăl tu ți-luc fițea la acio? Tatăl cu caie. Cu caie era, cărvanar. Cărvanar. Nu era pe curar, tate? Nu este pe curar, tate. Pute? Când era nic, vănesc. Și iaha ți fițeatul la acio? Iaha coile. Coile, ca și scutea de iarbă? De iarbă, ne zia tatăl tu pe curar, dapoi. Ne zia tatăl pe curar, să peștea verde peștea. Peștea, ui. Cât, avea multe? Sohi, la cai bilioc talvania acio? Tutto ce hăgeam, cum ze lișnița, doviani, muții toți, tulinii, eu nu. De câți ani erai tine în te mărtași? Cine ți era ții? Cine ți ține? El făcea, zicea că zin, înapoi, picoa, era tot. Haideți. Nu zicea nu? Nu, deniană, fotuiană. Nu înțeles la ce? De câți ani te mărtași tine cu baba? Geniți ani mă mărtai mine. Erai mare? Eu am. Erai tamam, nu erai nică? Nu, geniți ani mă mărtai mine și la altul geniți ani. Cel geniți? Geniți. Cât este tot? Auzi mărite tot desmărite cele mani și țigheha lui mă ficiu. Nu înțeles la ce? Alasă doane atunci țigheha. Câți ani a rămas nu hisă tine în de mărtași cu baba? Câți ani a rămas? 6 ani mine. 6 ani acum? Și apoi venit câteva? Crisa de 6 ani, cu chetul 7 de fugim de acum. Și venit o? De vină moții. Eu nesut de apoi la ce? De un oră venit o guvern, ma nesut mici idei. Nesut mici idei? Nesut mici idei la prinț al papu? Nesut ma nu la păcheare. Nu vă păcheare? Le dusum acolo la ușă stane, le ți sportam. Sportatul te țele, le dusum la ușă, se căpta de vine toți. Oi, aviat cu voi? Oi le venea de înapoi, cu scați. Cât eu i-a dus? Cât eu? Da. E nichea peste tine, nu mi. Alasu, că ți-ai upați sânzele doar. Stai cu, haide cu. Nu înțeles? Cât eu i lot din nunt, că și-a dus câte? Avea, că o avea. 100 de oi? Avea. Și desena de gher, să stăm să... Că la mă Stefan, că nese... Ca cum vă lăsea Hogea la ce și-a dus-o 100 de oi? Înase, de unde dusă? Ne dusă terană, de ne dusă ună ziua, tută ziua. Nu-i spunea papă, tută zicea, aici stă tot, tăcea. Este de grec. Este de grec, ne. Nu îl scutea după. E ceva, îl scutea de leșniță? Vinea alvanați iaciu și vă zicea, schirați o băgați tipografia, nu zicea alvanați, văi, poliția era, acei cu stunomi, cu măgoare. Cu stunomi, Acei vinea de-ți făcea de ve. Zicea, și el nu spuse, mă spunea, nu putea de acolo și îți vinea o. Îți vinea o. Din nedusă. Va lăsară de apoi, Caian. Una nini n-au 163. Când vine to? Nu știu când vine to, ce să zic mine. Astumțănă nu era la ce? Astumțănă era? Dar mine nu știu, el va ști. Tine nu ți-ai aminte. Nu ți-ai aminte. Și de apoi nesut mici idei. Nesut mici idei. La soi al papă. Le zdicărcheam la stămării.
și le dus le porta tutte papă tu iune già. Ce cap de inio sia. Caia. A moșa ți-a făcut un moș, un moș. Niarca lui nu. Nu, a morti. Era morta sa. Ați amite a noi. Ți erați almite el papu? Tete? Cumnate? Era frate su alle dadi. Era frate su alle dadi. Era frate și vreți amite. Ați avea băgată tete sa acolo. Și dapoi nu vă băgară în casă? Și a rămas în afară. De-a făcut ieri de-a soră. Cai n-a dus și noi o guveri? Giavela. Giavela, Giavela, lo fle Giavela păzare. De câte știi, mine moi, de și n-am câte le duc, le-am tornițul, le supă tu munte. Acolo că ți-e papă tu. Și noi de cremă să la Ronița? Torniță. La locul de Dilvenac, nu guveri. Locul de Dilvenac, acolo le negeam, de Dilvenac, cărcată cu pene și negeam, îi duceam pene lui. Acord, și dapoi vine mă. De acolo, dapoi, văzum Giavela vine, el avea Giavela, avea oi, la Vasil Gherțu. La Costu Cuhu. Le-a donat. Tine-se el con el, zice, și-și dau și chipio și major, că avea major veche. Majorța veche, eu ți-am minte. Luăm și major, dusum și oile, luăm și a lui. Luăm și aguri. Și dapoi că-l chem cicioră oaciu. Loi oile mine și catera, și vii tula, casă la casă, fumeia noastră. Caia anul între. Nu, bănam tutune cu câliva de paie. Anda vinim de Albania. Eți, fumeia noastră. Nu eram fapt mine. Nu eram fapt mine. Am cumpărat vă casă? Aici este de guvern. Nu, aici nu cumpărăm. Nu este cumpărat. Caia nu cumpărăm. Ți-ai minte de tine? Nu ți-ai minte. Nu ți-ai minte, ce? Că te cumpărăm casă. Vă duci tu cum drepți. O să drepți tu ăla, sveți casă tu ăla, la ce? Mine ți-am minte că ți crescuia cu nu de venaci. Te ținea, da, mă. Te lua pe o dumenică. Dumenică te lua și lua, după sfugim. Când mă sfugim, duce acolo. Vinea după sembă, te fugea nepoi dumenică. Ne mutăie, ne vom, nu putem să zicem, data că nu mă atâtine. Mine, și nu mi cărtea ver. Tu și l-o vătăma. A fost și tu platești și blăstăma tot să cai mi cărtea. Stefu, E, bă, la ce-a nas.